Fascinat de lumea de dincolo, revin din morți bucuros că am ocazia să vă recomand la toți. Când slobos m-a plictisit și în ceea ce mă privește citesc în ochii tuturor acel Doamne ferește. Zi mai altă față, mă, coaie. Hâți cu bună viața, cameră? A dat drumul, bă. Unde dracu-i confortul ăla? Delivering. Uitați confort aici. Delivering confort. Domnul Morimedu. Cu facturi cu tot, da? Da. Păi, îmi dau dracu în cutiile astea. Bă, și am zis, bă, să-mi dau mâinile. Gestionar de depozit, gestionează totul. Ăsta e, ăla, ia vezi, ăla. Bă, ăla-i, dacă spun că ăla-i. Și Bogdan, două întrebări scurte. Ce care ți-ai suică de Maramureș? Pauză. Îmi poți spune cum decurge munca aici la Sun Product? Încolo. Foarte bine, foarte frumos, este foarte mulțumiți băieți. Vă mulțumim, vă mulțumim. Drăguș, că ești în dubița culturală, bă. Beethovene. Mamă, da, dracu, că mamă, s-a distruge atâta cultură. E nașpa, e nasol. Mandeal la pupitrul la pupitru în dansul ungar numărul 1 în sol minor de Johannes Brahms. Ascultați, bă, Lucian Haralambi, gaza dumneavoastră, ultima ediție perpetuum mobile de săptămâna aceasta. Ia, cum îi dai tu? Cum îi dai tu, Gonet? O serie de invitații pentru weekend. Dai, bă! Zilei din cadrul proiectului ascultă 5 minute de muzică clasică. Ia, pune-te în poziție de Gonetă. Vezi la copiii ăștia? Bă, vezi la copiii ăștia, bă, și concursul zilnic va fi reluat în aproximativ 10 minute. Întrebarea de astăzi. Dubița culturală? Gonetă nebună! Puteți să nu uita! Stai că mă bag pe tronă. Bă, ce pula mea, mă, care? M-am săturat, bă. Să bate și aici. A început scandal. Eu duc ăsta. Spică mâna, bă, îi pică mâna pe claxon. Stai, mă bag pe tronă, bă. S-a bătut la metrou. Stai că se nevește. Stânga n-ai? Stânga, da, da. Tu vă încurc. Nu ai ce să cam filmez, bă. Ia uite. Bă, ce intervenție asta? Bă, unde vă ce? Droguri, mă? Fii de droguri. Ce te bei, mă, că? Ia-l, mă! Hai că a trecut, mă! Hai că vin și eu! Hai de vrede! Hai că merg și eu, merg și eu! Mama, a prins cel mai tare traficant pe zonă, ești de mun? Să-mi bă pula, e descindere! Băi, noi de unde mai luăm droguri, băi? Descindere ca lung! Băi, de unde mai luăm droguri?
What's going on, man? Eu tot încerc să înțeleg ce... Ce-o fi prins aici? Bă, dracu, să te ia, fa stângă. Filmează și Mustang. Filmează pe asta, mic. Your life, your music on Magic Vino, băi, și ia dată. Da, la bă? Hai, dracu, eu. 2021, prin concertul Orchestrei Naționale Radio. Invitat ca solist va fi violoncelistul Ștefan Cazacu, singurul semifinalist român al ediției de anul acesta a concursului internațional George Enescu la secțiunea violoncel. În compania Orchestrei Naționale Radio, el va interpreta concertul numărul 1 în domajul de Italia, programul completat de Sinfonia numărul 96, Miracolul din Croația Germană. Stai drept să filmatezi la drum, chiar ne ducem în fundătură aia. Nu cum să uita aia pe tine, mergi ușor fătute în gură. Privirea ta. Atunci când ești șofer de dubiță, conduci dubiți. atât am avut de spus. A, momentul ăla? Păi că am mai prea multe momente, băiatule, cu dubița asta. Ia-l Bagă-te-mă în față. Ia-o în față pe la baba aia. A? Mai durează? Ciao! Băi, n-ai, zi-mă să ți-l dea crud. Să ți-l dea crud. Crud. N-are crud. Tu fă drumul la Covrigia mai repede. Ia taxiul, ia mă taxiul. Stânga, dreapta și s-a dus. Uite-l bă cu Covrigia. Ia uite-l, ia. Am luat și un covrigel cu ciocolată, că l-avea acolo ultimul. Ăla dura așa mult? Ăsta, da? Pentru covrigel. Ce mă, băi, n-ai, ți-ai cerut și geamul, mă, să dai să mănânci? Băi, am greșit stradă. Mai și filmez băgame la străcu, am văzut. Bânză la Am mâncat bânză de aia. Bă, stai că trebuie să mă bag în partea. Este, mă lasă și pe mine cineva? Mă lași, mă? M-am băgat. Ce dracu e, mă? Ăla nu-i de la noi. Băi, ești nebun, ăsta a fost aici? Da. Dă-te în pula mea, acum l-am văzut. Jur că acum l-am văzut. Băi, n-ai, ce să ia asta, că e de-aia? Băga mea, și uite cum se întinde cu aia. Băi, n-ai, nu întinde așa, uite cum am făcut eu aici, că am lăsat mai puțină. E de-aia feta, băi, cu aia asta se întinde și pe Eu pui. știu ce de l-am cumpărat, mă. Băga mea și pula în gura ta. Am aruncat, acum stai, m-am enervat, m-ai băgat pe interzis. Păi tu mă bagi pe mine, tu mă bagi pe mine pe interzis. Bă, ești nebun, mă, cine te-a băgat? Te-am întrebat. Ți-am zis, ia telefonul și Te-am uite-te. întrebat, dreapta, ai zis. Dreapta și dreapta drează, bă. Și eu dreapta am făcut și eu ce Dreapta să și văd. stânga. Stânga interzis, dreapta interzis. Unde mă, coaie, că străduța aia n-ai făcut stânga? Dreapta, Da, stânga? așa. Mamă, intram în ăsta. Așa lăsăm aici. Și trebuie să facem cacao, băi, tată. Păi, cu ce să faci, mă, că niște relețiune n-ai, tată? Uite, vesta asta, mă? Cu vestea aia? Asta e material de la frăță. Să-mi aduce aminte mâine, să-mi iau o masă. Ia uite-l, tată! Iese cu aia? Ce drac să întinde pânza aia asta? Ba, pula! Mai e grasă în pula mea brânză. Ce credeai? Mamă! Băi! Doamne, nu știu bă, stânga. De ce vei pe aici? Să filmez coliziunea asta.
Da, dracu, în familie, m-am săturat de pene, să fac pene într-una, m-am săturat de sunetul ăla. Băi, ai schimbat vreodată cauciucurile de când ai luat-o? Cum mă dracu, că sunt a treia pereche de cauciucuri. Băi, ești nebun? M-am terminat. M-am săturat de coarba asta, am uzat coarba. Și tata să-mi va pula, a avut Logan la 8 ani jumate, n-a făcut o pană. Trebuie să schimb coarba, ești nebun, că nu mai are baterii. Păi, coaie, să poate. Și părere aveți de prețul de la Peco? Bă, pula în ea, dă-ți, păi am zis doar asta, știi ce am zis? Pompa 3 și Mitsubishi mi-e pula.